unde își desfășoară activitatea șefii de secții, precum și o sală de mese modern amenajată. Pe secția A5-a, pe lângă cele 9 camere de deținere, sunt amenajate 2 cabinete medicale, din care unul stomatologic, o farmacie și o infirmerie pentru asigurarea asistenței medicale a persoanelor custodiate. Tot aici găsim punctul de primire al persoanelor private de libertate. În continuarea secției A5-a spre sectorul administrativ, este amplasat sectorul pachete, vizite, corespondență. Pentru asigurarea dreptului la mișcare în aer liber, sectorul de deținere are amenajate 5 curți de plimbare, destinate activităților sportiv-recreative. Camerele de detenție și băile aparținând secțiilor A4-a și A5-a au fost modernizate. Pe toate secțiile s-au efectuat lucrări de modificare la centralele termice și rețeaua de apă, pentru ca fiecare cameră de deținere să beneficieze de apă caldă. S-a implementat și un sistem informatic ce permite efectuarea de convorbiri telefonice și cumpărături de către persoanele private de libertate cu ajutorul unei cartele magnetice individuale. Pentru asigurarea asistenței medicale a persoanelor private de libertate, pe sectorul de deținere funcționează un cabinet medical. Acesta este compus din sală de consultații și tratament, camere de infirmerie, o farmacie, precum și un cabinet stomatologic. Asistența medicală a persoanelor custodiate se asigură permanent, pe baza unei planificări riguroase pe tipuri de regimuri și camere de deținere, astfel încât fiecare dintre acestea au posibilitatea de prezentare în fața medicului săptămânal, iar cazurile de urgență de îndată. Persoanele private de libertate care nu posedă resurse financiare sunt sprijinite de administrația locului de deținere prin asigurarea efectelor poștale necesare. Formarea profesională are drept scop calificarea, recalificarea sau inițierea persoanelor private de libertate în diverse meserii, avându-se în vedere opțiunile acestora, precum și oferta forței de muncă de pe piață. Cursurile de calificare în meseriile de tâmplar, dulgher, parchetar, precum și zidar, pietrar, tencuitor, sunt realizate în colaborare cu Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Bistrița Năsăud. Ca o modalitate de resocializare, culturalizare și menținere a contactului cu exteriorul, periodic se organizează vizite în comunitate. Astfel, au fost vizitate mănăstiri, muzee, firme ale diversilor agenți economici, locații cu potențial informațional și educativ semnificativ pentru persoanele private de libertate. Trupa de teatru a persoanelor private de libertate a susținut spectacole în diverse locații, făcând cunoscut societății faptul că talentul nu este privat de libertate și nu cunoaște îngrădiri ori limite. Activitățile de valorizare a personalului presupun derularea de acțiuni colective, competiții sportive dedicate cadrelor și activități recreative organizate cu sprijinul sindicatului. Aceste acțiuni urmăresc întărirea coeziunii colectivului, precum și crearea unei rețele de relații interpersonale armonioase. Sărbătorirea Zilei Personalului din sistemul penitenciar
a fost stabilită pe data de 29 iunie, odată cu prăznuirea patronilor spirituali ai așezămintelor de detenție, Sfinții Apostoli Petru și Pavel. Ziua personalului din penitenciarul Bistrița presupune o suită de manifestări menite să confere o nouă perspectivă asupra sistemului penitenciar în ansamblul său. Activitatea profesională a personalului din penitenciar se desfășoară atât în interesul comunității, cât și al persoanei care execută pedeapsa privativă de libertate, în limitele competențelor stabilite prin lege. În penitenciarul Bistrița sunt cazate în jur de 500 de persoane private de libertate, individualizate pentru executarea pedepsei în regimurile deschis și semideschis. Activitatea de educație și intervenție psihosocială vine în completarea rolului custodial al instituției. Reabilitarea persoanelor private de libertate în vederea reinserției sociale a acestora, precum și îmbunătățirea condiției individului pe parcursul executării pedepsei, se realizează prin efortul comun al psihologilor, educatorilor și al asistenților sociali. Ca urmare a individualizării executării pedepsei pentru fiecare persoană privată de libertate, Serviciul de Educație și Asistență Psihosocială pune în practică recomandările formulate în planul de evaluare și intervenție educativă. Aceste recomandări urmăresc acoperirea mai multor arii de intervenție: instruire școlară, formare profesională, compensarea deficitului cultural, asistență și consiliere psihologică, asistență socială și mediere a relației cu familia, activități de socializare și alte servicii de suport pentru cei aflați în situații de criză. În scopul reintegrării sociale a persoanelor private de libertate, personalul acestui serviciu derulează o diversitate de programe educative, de intervenție psihologică și asistență socială, adaptate nevoilor individuale ale persoanelor aflate în detenție. Emisiunile Radio-TV pot fi audiate și vizionate prin intermediul unui studio Radio-TV cu circuit închis, precum și prin sistemul de televiziune prin cablu. Persoanele private de libertate au acces la lectura fondului de carte existent în cadrul bibliotecii penitenciarului, care pune la dispoziția cititorilor circa 4700 de volume. Ziarele și revistele sunt asigurate prin abonamente lunare la publicații locale și naționale. Lunar, persoanele private de libertate redactează revista Promisiune. Deși nu pare un loc propice pentru manifestarea potențialului creator, penitenciarul se dovedește a fi un spațiu care dă posibilitatea valorizării resurselor interne, a aptitudinilor și capacităților individuale, care, de multe ori, nu au fost valorificate, ori nici măcar conștientizate. O parte din persoanele private de libertate își cultivă gustul pentru frumos, transpunându-l în creații literare, lucrări de pictură, grafică, goblenuri, sculptură și artizanat. Munca lor a fost de nenumărate ori apreciată în cadrul expozițiilor.